Bun, haideți să intrăm direct în subiect. Azi avem pe masă un caz cu adevărat ieșit din comun. Vorbim despre plângeri oficiale depuse la nivel european. Un cetățean UE susține că e victima unei torturi high-tech și, mai mult, că propriul stat l-a lăsat baltă. O să ne uităm atent pe ce scrie în hârtiile astea, punct cu punct. Și ca să înțelegeți de la început gravitatea situației, iată un citat direct din plângerea sa. Sunt un subiect captiv într-un experiment ilegal. Wow! Astea nu sunt cuvinte aruncate în vânt, sunt din documentele oficiale și, sincer, spun cam totul despre ce simte acest om, prins în capcană și trădat. Bun, deci cum abordăm povestea asta? Simplu. Ne comportăm ca niște investigatori, iar singurele noastre probe sunt documentele oficiale. Nu speculăm, nu inventăm. Ne uităm la ce a scris omul ăsta negru pe alb în plângerile lui. Asta este misiunea noastră astăzi. Deci, să fixăm momentul. Suntem în 26 octombrie 2025. O plângere formală și nu orice plângere ajunge pe masa Comisiei Europene. Și acuzațiile, mamă, vorbim de tortură, de experimente făcute fără acord și de un sistem de justiție care, zice el, e complet defect. Acesta este punctul zero al analizei noastre. Totul pornește de aici. Ok, acum că am stabilit contextul, hai să vedem despre ce e vorba concret. Ce e arma asta de care vorbește? Ce fel de tehnologie se presupune că e folosită? Acum intrăm în partea un pic SF, dar descrisă în detaliu în plângeri. Piesa de rezistență, ca să zic așa, este ceva numit interfață creier-computer sau BCI. Ce înseamnă asta conform plângerii? Înseamnă că omul susține că are un implant în cap, pus fără voia lui, care permite cuiva, unei rețele, să-i controleze creierul de la distanță, non-stop, 24/7. Repet, asta e descrierea din documente, nu o analiză tehnică făcută de noi. Și dacă asta nu era de ajuns, mai apare ceva. O a doua tehnologie, numită V2K, adică voce către craniu. Aici lucrurile devin și mai sinistre. E vorba de tortură psihologică pură. Imaginați-vă să auziți voci și comenzi în continuu, direct în cap, fără să existe niciun sunet în cameră. Liniștea pur și simplu nu mai există. Ok, am vorbit de tehnologie, dar ce înseamnă asta pentru un om în viața de zi cu zi? Cum e să trăiești așa? Acum intrăm în jurnalele lui. O să vedem direct din notițele lui cum arată o zi normală în închisoarea asta digitală. Deci, atacul, așa cum e descris, vine din două direcții. Un război pe două fronturi. Frontul psihologic, voci non-stop în cap, halucinații vizuale, emoții manipulate și, cel mai grav, comenzi clare. Omoară-te! Și apoi frontul fizic. Dureri de cap insuportabile, dureri de dinți groaznice, senzația de ace în brațe și, bineînțeles, nu e lăsat să doarmă. E un asalt complet, minte și trup luate la țintă. Și ca să ne facem o idee despre cât de constant e totul, hai să luăm o zi la întâmplare din jurnal. 30 aprilie 2025. La 12 noaptea, durere de dinți. La 2 dimineața, stare de rău pentru că s-a gândit la ceva greșit. La prânz, trezit forțat după o oră și jumătate de somn. Apoi o migrenă. Și tot așa. Seara, șantaj. Nu dormi dacă nu ștergi calendarul public. E un control la secundă, pare-se. Și acum, poate cel mai greu detaliu din toate documentele astea. Un număr. 15. Acesta este numărul de tentative de sinucidere pe care reclamantul susține că i-au fost induse, provocate. Nu știu cum să o spun altfel. E o cifră care îți taie respirația și arată cât de departe poate merge acest război psihologic. Bun. Și când credeai că le auzi pe toate, povestea mai are un nivel, unul poate și mai complicat. Acuzația e că statul nu doar că nu-l ajută, dar că ar fi parte din problemă, că sistemul de justiție e folosit ca armă împotriva lui. El îi zice capcana imposibilă și sună cam așa, pas cu pas. Pasul 1. Operatorii îl forțează, prin tehnologia asta, să fure ceva mărunt. Pasul 2. El se duce la procuror și zice, sunt torturat, ajutor. Pasul 3. Procurorul ignoră complet plângerea de tortură. Pasul 4. Același procuror, în schimb, îl pune sub acuzare pentru furtul ăla mărunt pe care a fost forțat să-l facă. Practic, reclamantul e transformat în infractor, iar crima reală, tortura, e îngropată. Justiția, în loc să fie scut, devine sabie. Și atenție, asta nu e o deducție de-a noastră. E scris negru pe alb în petiția trimisă la Parlamentul European. Folosește exact cuvintele astea, capcană imposibilă. Scopul? Să-l facă să pară nebun, să-i distrugă orice credibilitate, ca nimeni să nu mai sape vreodată după adevărata poveste.
Deci, ce faci când simți că în țara ta toate ușile îți sunt închise în nas? Logic te duci mai sus, iar el asta face. Următorul pas e să iasă din țară cu plângerile, să ducă totul la nivel internațional. Și documentele arată exact această escaladare. Și nu a bătut la o singură ușă. A trimis petiții peste tot. Vorbim de Curtea Europeană a Drepturilor Omului, CEDO, de Comisia Europeană, apoi la grei din domeniul drepturilor omului, Amnesty, Human Rights Watch. Și nu s-a oprit aici. A ajuns chiar și la jurnaliști de investigații internaționali. E clar o încercare disperată de a găsi pe cineva oriunde care să-l asculte. Și care e logica din spate? E un principiu de bază în justiția internațională. Când acasă nu mai ai nicio șansă, când sistemul e blocat sau, mai rău, compromis, atunci organismele internaționale sunt ultima ta redută, ultima speranță, iar petițiile lui exact pe asta mizează. Ajutor, sistemul meu a clacat. Și cu asta ajungem la finalul analizei noastre, cel puțin pentru azi, și rămânem cu o întrebare destul de grea. Ce se întâmplă când un cetățean ajunge să spună că justiția din țara lui nu-l mai apără, ci îl atacă? Când scutul devine o armă, mai există vreo cale de ieșire în afară de un strigăt de ajutor global? E o întrebare care ne pune serios pe gânduri.